Adăugat în 1.8, monumentul a devenit una dintre cele mai iconice structuri din Minecraft. Multă lume și-a făcut baza în el, dar și mai multă lume și-a făcut o fermă în el. Iar asta o să fac eu azi. O să construiesc cea mai rapidă fermă de Sea Lantern care produce peste 6000 de iteme pe oră. Pentru a începe trebuie să găsim mai întâi un monument. Acum că am găsit monumentul, trebuie să scoatem toată apa din el. Da, m-ați auzit bine, toată apa asta trebuie scoasă. Pentru a face asta am un plan. Planul constă în 2 pași. Mai întâi trebuie să secționăm toată zona în care vrem să facem fermă, așa că ne trebuie mult sand. Pentru început m-am gândit să înconjur monumentul cu un cerc de diametru de 180 de blocuri, iar după să-l secționez astfel, în 4 dreptunghiuri și 4 semicercuri, iar semicercurile la rândul lor în mai multe dreptunghiuri. Sper că are sens, dar oricum vedeți pe ecran. După o încercare eșuată colosal de a face un cerc, dacă mă duc în aer și nu arată ca un cerc, eu o să nebunesc. am luat o pauză și când m-am întors, am reușit să-l repar. Fraților, un cerc perfect aici. Doamne, iartă-mă. Prima dată când am făcut și eu un cerc perfect în jocul ăsta. Prima dată. E prima dată când fac asta cu un monument. Prima dată. My God, a fost o aventură. Am trebuit să scot toată apa. Acum e timpul să-l secționăm. Dar pentru asta trebuie să scoatem toată iarba de pe fundul mării. Și pentru asta avem nevoie de o conduită. Unde ce? 1, 2, 3, 4, 5. De aici cum continuă conduita? Bun, deci cred că e așa. Asta e conduită maximă, parcă. Și nu mai am blocuri. O pun aici și după sparg ăla sau? Da, mă, da. Much later. În sfârșit, acum putem începe să scoatem apa. Acum că l-am secționat, am terminat pasul întâi. Acum urmează să scoatem apa folosind diverse metode. Mai întâi folosim sponge-uri să scoatem apa din zonele mici. Iar acum o să folosim mașinăria asta să scoatem apa din pătratele mari. Merge. Merge. I think. Yeah, it messed up. Cred că mă chinui la ăsta de vreo 6 ore în continuu. Pe acolo. Poate merge. De data asta. Tatăl nostru care ești în ceruri și hai să-i dăm drum. Da, am uitat să fac ceva. Te rog. Ai mini 6 din 7 funcționează. De asta va trebui să facem pentru bazinul ăsta de aici, ăla. O să fie ușor chiar cu această mașinărie. Eu nu fac probleme. Acum a mai rămas doar centru. Gata și centru. Acum trebuie să spargem toți pereții de nisip, cu excepția celor care fac cercul. Ok, fraților, tocmai ce spărgeam monumentul ăsta și am găsit camera de sponge. Acum am găsit camera de sponge. După ce am dat drain la tot, am găsit camera de sponge. Asta a durat mai mult decât credeam, dar măcar am terminat. Acum trebuie să facem podeaua cu 5 blocuri mai jos, adică mai multe blocuri de spart. După ore bune de spart și nivelat, am terminat în sfârșit și asta. Tot ce ne-a mai rămas este să construim ferma propriu-zisă, așa că ne trebuie mult obsidian și gles. Dar deja avem ferme pentru astea două, deci hai să trecem la treabă. Făceam ferma. Și-a lovit trăsnul acolo. Fix acolo, fix în față. Mișto. După ce am pus obsidianul și glesul, acum trebuie doar să aprindem portalele și să facem unul și în nether, dar îl facem în aer, ca atunci când cad gardienii să moară și să dropeze itemele. Acum că am terminat bucata din nether, mai trebuie doar să ne ocupăm și de restul. Pentru a funcționa ferma, toate blocurile trebuie să fie source water, adică oriunde aș da click să mi se umple găleata. Cum facem asta? Păi punem apă de sus ca să curgă în jos.
Acum pe fiecare bloc punem chelp și așteptăm să crească. Mișcă, mă! Ce stau eu după tine? Piglin Infect. După ce crește, spargem chelpul și gata. Și ultimul pas este pusul de scări. De ce? Păi pentru a forța gardienii să intre în portal și să moară. Sincer. Bun, am rămas fără scări. Așa că în timp ce crește chelpul, am făcut această fermă de stone și am făcut restul de scări. Și cu asta am terminat ferma. Merge! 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 Am terminat în sfârșit, baby! Dacă vreți să vedeți și partea a doua în care transform gaura asta într-un meteorit, dați un like, pentru că la 50 de like-uri o să fac partea a doua. Dar până atunci te poți uita la cel mai mare proiect făcut de mine în hardcore sau la unul din cele mai stupide challenge-uri.